Bună! Eu sunt Diana Maria și acum am venit să vorbim despre created, adică creation, și despre ce am făcut eu cu privire la aceste desene. Și vreau să începem cu numărul 1. În Creation este vorba în acest film despre două fete care sunt ținute captive și despre cum scapă din acea cameră care nu are nici uși, nici ferestre și ajung să evadeze la lumea cea nouă. Sunt două fete orfane. Lui Iris au murit părinții de la naștere, pentru că tatăl ei se traumatizează cu mama lui, mama lui cea născută pentru că a fost săracină pe Andrea, iar Crista și-a pierdut părinții. Pentru că, nu, mama ei a avut un avort și tatăl ei a murit, bolnav, abandonând-o. Deci, na, este vorba despre ele, despre cât de fericit este până la sfârșitul vieții. Soții nu au, dar iubiți au avut. Dar hoțul, să fiu sincer, nu prea a fost iubitul lor și nu le-a prea tolerat pe fete. Hoțul are nume, pentru că, în general, hoții sunt băieți orfani, înțelegeți voi că nu se erau feinați și n-au familie, că de-aia fură, n-au altceva din ce să trăiască și ce să mai spun. A fost foarte interesantă bătrânica aceea ce era bunica Cristei, doar că nu mai recunoșteam. Ce mi-a plăcut foarte mult la film a fost finalul, în care Crista și cu bunicuța ei se le întâlneau măcar mormânțel. Deci, sper că v-a plăcut filmul meu. A fost un fel de aventură, film de aventură. Fetele nu au fost prea machiate pentru că n-am mai vrut să fac un film de modă. Ei, asta este.